sărăcioasă, de langostinos și de raci. Unde faci așa? Că mami te gravează. Hai pe acolo, pe la mai aproape de gaviotas. Hai pe aici așa. Haide, pe aici, pe aici, pe aici. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Haide! Așa, mami, așa. Fetiță mare, bă, lungană, merge în picioare. A dormit și 50 de minute. Că a zbierat tot antica vaca. Nu! Și-a trezit fata. Băi, nu, ce să faci? În natură avem multe animale. Da. Ne culcăm mai devreme și gata. Uite, merge pe lângă cărușe. Păsărica lui mama frumoasă, lui mama. Trebuie să-mi ia mami sândăluțe. Pantofioi. Rochițe. Codițe. Stai că a văzut copilul, ia fete. Zici că a văzut pe Dumnezeu, Mira. Zipa, mami, zipa. Zipa, mama. Păsărică, hai la mami aici. Hai cu mami să ne plimbăm. Hai că mai sunt mulți pe aici. De ce reacționează așa frumos la copii, nu știu. E nebunită după ei. Păsărică, a văzut un chiștoc. Păsărică, a pus mâna pe chiștoc. Apa! Hai, mami, că-i caca, mama. Hai că mai găsim, mai sunt o groază.